Ultimele informații legate de medicina genomică în oncologie și de Next Generation Sequencing, tehnologia avansată utilizată pentru stabilirea diagnosticului genetic în cancer, au fost prezentate și dezbătute în cadrul unui eveniment organizat în premieră la București. La întâlnire au participat specialiștii români și reprezentanții ai Mount Sinai Hospital New York și Tel Aviv Medical Center. Testele de secvențiere genomică au implicații uriașe pentru pacientul oncologic, în ceea ce privește tratamentul, chimioterapia și imunoterapia. Influențează de asemenea tratamentul chirurgical și ajută în prevenția altor tipuri de cancere în viitor, atât pentru pacient, cât și pentru întreaga familie. Testele de secvențiere genomică devin din ce în ce mai importante și mai accesibile în rândul populației la nivel mondial. Informații despre ce presupune secvențierea genomică și despre cum pot ajuta astfel de testări pacienții oncologici și populația generală în prevenție au fost prezentate de specialiștii străini și la București. This event actually combines doctors and researchers from few medical centers, Mount Sinai in New York, Tel Aviv Sourasky Center in Tel Aviv, Israel, and here, Romania, as a joint meeting to share clinical and research knowledge about the future perspective of genomic medicine in oncology. NGS medicine, next generation sequencing, which is an advanced technology to perform genetic diagnosis in cancer patients. This technique definitely have a very wide implication for the patients themselves regarding the treatment, the chemotherapy, biologic treatment, immunotherapy, about their surgical procedures. Sometimes genetic diagnosis can affect the surgery, and about their future surveillance to prevent future cancers in them and in their family members. So once a person has some genetic mutation, we need to examine the whole family for this mutation. And if there are additional carriers, they require also specific dedicated program to prevent cancer. And this is definitely very significant. Rostul acestor diagnostice de tip NGS, deci teste de tip genetic, este nu numai să ne ofere o eficiență mai mare a tratamentelor, dar să ne și spună care tip de tratament se potrivește cărui tip de bolnav. Asta înseamnă că pe lângă creșterea eficienței din punct de vedere al beneficiului personal al fiecărui pacient, există beneficiul sistemului, că nu se mai aruncă, nu se mai irosesc resurse acolo unde nu este nevoie de ele. What's been going on in technology has really been meant to democratize the ability to bring cutting-edge technology and insight into cancer diagnosis, cancer screening, and to do better by patients. And so to have the technology without the understanding, without the participation of everyone, defeats the purpose. Our focus is really in gyn cancers, so gynecologic cancers, cancers of women particularly, and really focus on the work today was ovarian and endometrial or uterine cancer. And really what we've been exploring and moving forward with is a way not only to follow women after they've been diagnosed with these cancers, but potentially to diagnose women earlier. And the reason is, it's not to make women or medical professionals more anxious about the possibility of having cancer, but it's really to give hope that if we can diagnose and treat earlier, the outcome is better. And so in our laboratory with our work and my collaborator Peter Dottino, at Mount Sinai, we've really been trying to think about ways to diagnose these cancers earlier, where we can find them at the earliest stages, where they're just still so small that the women really don't even feel the cancer yet. The conference is very important because that's the place to wake up people and to show them what there is around, right? And then before you don't know that you need it. NGS is actually the next generation of sequencing, which is a very advanced technology that enable us to read billions of base pairs or sequence, DNA or RNA, in a very high efficiency way. And we are able today, actually, what we couldn't do before, to actually sequence the whole genome, which is equivalent to like 3 books of Harry Potter, together. This is the amount of letters that we are getting there. We are able to do it in a very short time
and in a very low cost comparing to other sequencing technology that we used before. We are able today, with the next generation of sequencing, to collect a lot of information that will be very applicable for new drugs, new thoughts, for the medical clinic. I was speaking about PGD, pre-implantation genetic diagnosis for cancer genes. So the idea is actually to be able to screen for a cancer gene mutation in order to enable people who are carrying genetic disease that are predisposition for cancer to be able to end with this mutation in the family, so that the mother will not have to worry about her daughter carrying a gene for BRCA, for example, that will probably lead to breast cancer or ovarian cancer. Vorbim despre medicina de precizie. Fără genetică, așa ceva nu este posibil. Cred că suntem foarte, foarte la început. Și sperăm să învățăm și noi, împreună cu partenerii noștri și de la laboratoarele care fac aceste teste și le disponibilizează pentru pacienți, consultanții din străinătate, pentru că probabil la noi e mai puțin reprezentantă latura asta în managementul cancerului. Specialitatea oncologie prezintă multe probleme, mai ales în țara noastră. Este o specialitate deficitară din anumite puncte de vedere. Dacă ne gândim la radioterapie, numărul de aparate este mult sub ceea ce este necesar, iar această noutate, relativ noutate, cu testele genetice, este esențială pentru tratamentul bolnavilor oncologici. Ne confruntăm cu următoarea situație. Pacienți care luptă foarte mult pentru a câștiga o zi din viața lor și care doresc ca boala lor să fie personalizată de către un medic și de către știință, au așteptare și de la știință și de la medic. Analizele au arătat că incidența îmbolnăvirilor este în creștere, iar din păcate rata mortalității este foarte, foarte ridicată. Sunt încercări timide în introducerea tehnicilor noi a imunoterapiei, chiar și în spitalele din provincie. In general, we must think about the future. What will be the next step? We are talking about how we use technology, how we can take the technology and to put in the medicine. And this conference talk about technology and medicine and quality of life. Not only treatment, not only survive, but also to think about the quality of life. So new medication, it's okay. New technology, it's okay. But the doctors need to learn it, to use it, and I hope so, that the message will pass to the government and to the Ministry of Health and to help all the medical services to get it. Specialiștii susțin nu doar importanța inovației în tratamente pentru supraviețuirea pacienților, ci și concentrarea pe calitatea vieții acestora. În acest context, screeningul genetic este extrem de important, testările genetice fiind recomandate de specialiști, mai ales atunci când în familie există un istoric medical legat de cancer sau de alte afecțiuni ce pot fi transmise pe cale genetică. Există aceste teste care creează posibilitatea de un nou tratament efectiv pentru un anumit pacient care are acel cancer cu mutații specifice pentru medicamente, tratamente noi. Beneficiile acestui nou tip de tratament pentru pacienți în final care ar fi? O viață mai lungă cu o calitate de viață mai bună. Nu e numai să vindecăm cancerul, ci să și tratăm cancerul foarte bine. Încercăm să găsim medicația cea mai potrivită. Aceste secvențializări de NGS în cancerul curent, în cancerul de prostată metastatic, oferă o nouă opțiune de tratament complet neștiută acum 2-3 ani. Deci ceea ce este nou este că există posibilitatea de a diagnostica corect și eficient pentru un tratament mai bun.
din punctul meu de vedere, al medicului genetician clinic, este important în cazurile în care deja atrage atenția că sunt mai multe cazuri de cancere, să încercăm să găsim o anumită legătură între acești pacienți, adică să stabilim dacă vreun anume test genetic ne poate explica ceea ce se întâmplă, de ce să numai de dragul științei, din fericire, în ziua de astăzi știm și ce să facem cu anumite rezultate. Aceasta pe de o parte. Pe de altă parte, putem stabili de la început cam cine are risc de a dezvolta cancere, iar o testare genetică cu rezultat negativ, deci practic să demonstreze că persoana respectivă nu a moștenit mutația respectivă și atunci predispoziția genetică este extrem de utilă, degrevează pacientul de un stres emoțional și un consum important. Evaluările care se fac pentru terapiile curente, cel puțin în București, sunt disponibile. Sigur că și în marile centre universitare, după cunoștința mea, sunt accesibile și disponibile. Beneficiile sunt substanțiale, pentru că, pe de o parte, se îmbunătățește rata de răspuns foarte importantă pentru conversia pacienților inițial nerezecabili, cu metastaze hepace nerezecabili, la situații rezecabile, iar în urma chirurgiei se oferă șansă de supraviețuire de lungă durată, pe de o parte, dar și pentru cei care nu sunt în categoria celor operabili, utilizarea acestor medicații moderne prelungesc în mod semnificativ supraviețuirea și le dau șanse de a deveni supraviețuitori de lungă durată. Importantă este și prezervarea fertilității, inclusiv în cazul pacienților oncologici, un subiect nou, cercetat și aplicat în medicină, dezbătut de asemenea de specialiștii străini și români prezenți la întâlnirea organizată la București. Este vorba despre cunoașterea posibilității pacientelor pentru a prezerva sarcina și mai departe de a avea un copil sănătos acasă. Aici s-a vorbit foarte mult de bolile genetice, care noi le putem avea ca un pattern din familiile noastre sau care pot afecta copiii noștri. Pentru acesta se dezvoltă și s-au dezvoltat deja multe teste, inclusiv whole exomic sau whole genomic testing. Aceste lucruri vor fi în curând posibile în România, câteva sunt deja. The main idea, first of all, to do genetic screening to find diseases, not to close the eyes, first of all. And secondly, in my point of view, to preserve fertility, okay? Because this is my area in medicine that I'm doing. And many young patients now, they suffer from oncologic disease. So before we start them all the medication, before you start all the treatment, give them the option to keep their fertility. So today, think about it, use it, and give them the option to do it before it will be too late. First. Secondly, the message is keep yourself well, eat well, make gymnastics, and ask your government to give you very well services for medicine.